Alina, iată-ne la finalul proiectului pedagogii experiențial. Un termen pretențios, mai greu de înțeles, dar care, zic eu, a dus la rezultate bune. Vă veți spune și eu câte ceva, dar vreau să te aud pe tine mai vorbind despre proiect. Cum a fost proiectul, cum îl vezi tu, proiectul la final? Îl văd un proiect foarte bine aranjat, care știe ce vrea, adică m-a ajutat foarte mult să mă exprim în ceea ce vreau să fac, să mă exprim în mai multe cuvinte, în care eu chiar nu puteam să mă exprim, aveam problemă cu emoțiile, aveam foarte multe emoții când mă exprimam, nu știam cum să mă exprim. Spune, la început, când a demarat proiectul, ce așteptări ai avut de la el? Ce credeai că o să facă domnul Nemțanu, doamna de la București, cu noi? Credeam că o să ne aștepte foarte multe aventuri. S-a întâmplat așa? Da. Și cum a fost în Piatra Neamț, în acele peripluri, citadine? Mi-a plăcut foarte mult pentru că până acum nu am mai ieșit din oraș, din sat. Așa? Și a fost prima oară când am fost la Piatra Neamț. Mi-a plăcut foarte mult că am descoperit ceva nou. Și experimentul ăla la ochi mi s-a părut ceva extraordinar, pentru că... Cum se cheamă jocul? Avea un nume generic, ceva cu 7, nu? Ceva în genul ăsta, da. Foarte bine. Tu empatizezi cu oamenii în general și faptul că te-ai implicat în proiect a fost un lucru grozav. Mai ales că noi te-am ales în grupul țintă cu gândul că sigur o să vedem un progres după. Și chiar așa a și fost. Bine. Mulțumim frumos!